Chiar că n-am... transmit condoleanțe doamnei Voiculescu Fugaru. Mi-a fost primul stomatolog, mi-a pus aparat dentar când aveam 7 ani. Mie îmi pare foarte rău de... Da, și plus că mai era o chestie, de moartea erau difuzați, neașteptată. Și aveți, uite, vedeam, iartă-mă că îmi pierd ideea, azi noapte când am ajuns acasă am văzut pe Acasă TV, e o emisiune care se cheamă Doamne de poveste și era un interviu cu soția lui Dinică. Și ca să vezi câtă demnitate, pentru că nici de boala lui Cornel Fugaru nu se știa, că îți dai seama cum l-ar fi hăcuit. Can, cu tare, pe moarte, compozitorul, știi? Au ținut-o așa. N-am știut, eu n-am știut, de exemplu, și n-am transpirat nimic de la postul acasă sau de la trustul Media Pro, faptul că Dinică, povestea soția lui, avea Alzheimer de ani buni, juca cu cască. Știu. Eu n-am știut treaba asta. Și știi că n-a vrut să-l depună nici măcar la... Asta am văzut cu Caramitru, cu mare scandal, cu acest Caramitru care nu se termină o dată. L-au dat înregistrat și a spus, îmi pare rău, poate în seara aia se juca o comedie și cum să vină lumea la teatru și să găsească mortul în foaier. Și nici n-au vrut să-i dea loc acolo la artiști, că a fost cu scandal mare. Dar ce, Doamne, n-aveați loc de veci? Nu, speram poate să nu moară, nu știu, s-a făcut pielea așa. Și cu Pintea la fel, Caramitru nu i-a dat nici lui Pintea, povestea soția lui că n-a jucat la Teatrul Național, depuneți-l la teatrul la care a fost. Poate nu vroia Caramitru să apară, știi că... Dar cine știți Caramitru ăsta? A făcut revoluția, ăsta ar trebui să stea puțin pe la părânaie, nu pe la conducere pe aici. Mă rog, asta nu... Păi dar eu știu eu că aici, și aici știu și vorbesc, că iar m-am enervez acum. Nu cred că e momentul să... Dar ce vreau să spun că eu m-am gândit la Pintea atunci, el fiind în loja aceea masonică și mormântarea lui a fost, că știi, prietenul nostru Sorin Bălan și cine mai era, Ianțu, și că foarte multă lume a rămas așa, l-au scos, erau cu chestiile alea mov, așa l-au mormântat, așa și-a dorit. Poate Caramitru n-a vrut să se asocieze asta și atunci l-au pus la izvor la Bulandra. Dar deja nu cred că e asta. Doamna Dinică a spus aseară, întrebată de reporter, de ce credeți că Ion Caramitru, pe vremea aceea mi se pare directorul de la Național, sau chiar ministrul culturii, nu mai știu. Nu era ministru, că ministrul a fost sub PNC. De ce a refuzat așa? Și a spus simplu așa, pentru că poate nu-și iubește colegii. Nu știu, mi s-a părut... Deci arta avea, toată, nu așa, avea altfel era privită atunci. Care normal, acum ar fi trebuit să fie privită atunci decât cum e acum. Știi? Dar asta este, nu? Și nu mai mediază nimeni. Ai văzut că mai sunt emisiuni. Emisiunile sunt cu cine sunt, nu? Da, corect. Și TVR-ul, pe de altă parte, apropo și de vorbeam muzică... afară, mă, n-ai văzut că vorbeam afară cu realizatorul nostru, că a vrut să cheme pe 2-3 de la Amantele lui Guță și toate au contract, dacă spun sumele, tu cazi jos.